fetelor, mă numesc Vali și astăzi vă voi arăta un unboxing de la Avon din campania 2. Acesta este catalogul și aici este comanda. Să începem. Aici sunt produsele și catalogele. Am pe comandă o cremă de față cu unt de cacao, 100 de ml, din gama Care și a costat 8 lei. Mai am pe comandă un Rimmel Super Shock mascara în nuanța Black și acesta a costat 15 lei și are 10 ml. Pentru mine am comandat serul pentru păr, pentru fire deteriorate și despicate. Este dintre acelea bifazic. Sper să fie bun, este nou în campanie și sper să mă înțeleg super bine cu el. Pe comandă mai am o loțiune tonică pentru punctele negre, 100 de ml și a costat 8 lei. Nu am încercat-o pe aceasta și nu mă pot pronunța. Am încercat-o pe cea de coșuri, peste 2-3 zile usucă coșurile și lasă tenul destul de uscat, zic eu. Dar o să încerc și pe aceasta în următoarea comandă, presupun, sau când voi avea ocazia. Pentru mine am dat comandă de parfumul Cherish. Acum îl voi desface, vreau să văd cum miroase. Sunt foarte entuziasmată că l-am comandat. Am avut o ofertă pentru reprezentanți. În catalogul pentru reprezentanți, în catalogul Avon Magazine, am avut o ofertă, dacă îl comandam, îl plăteam la 36 de lei, plus discounturi care mi se oferea de la factură, de la comandă. Acesta este parfumelul. Mamă, Doamne, ce frumos e! Așa arată el. Mamă, ce frumos e! Mamă, ce frumos e! Miroase dulceag. E dulce. Deci merge acum în perioada asta de primăvară, pentru că e mai friguleț afară, mai răcoare afară. Pe comandă am mai avut un gel de duș de la Senses, din gama Senses, romantic, cel roz. Pentru mine am mai comandat setul de la Planet Spa. Așa arată. Avem aici, avem mască, mi se pare. Deci mască pentru față, cu ceai alb, 75 de ml, tot setul a costat 18 lei. Exfoliant de față, tot cu ceai alb. Și aici avem gelul de curățare, tot cu ceai alb, în cantitate de 150 de ml. Sper să mă împac bine cu ele. Sunt foarte mulțumită din gama Planet Spa, de la Avon, de produsele lor. Ok. Pe comandă avem așa. Am un șampon pentru toate tipurile de păr. Acesta este. 250 de ml și a costat 8 lei. Mai avem încă un șampon tot pe comandă, 250 de ml, șampon cu ulei de argan pentru toate tipurile de păr. Mai avem încă unul, un șampon 2 în 1, șampon și balsam. Cred că pentru toate tipurile. Da, pentru toate tipurile de păr. Pe acesta nu l-am încercat.
Mai avem un săpun lichid, 250 de ml, a costat, toate șampoanele a costat 8 lei. Acesta a costat 15 lei, parcă. Am primit, pentru că am făcut o comandă de minim 150 de lei, am primit rujul de la Ultra Color în nuanța Red 2000. Și acum vreau să-l desfac să văd cum este. Vai de capul meu cât de fain e. Ce mișto e. Vă fac și un swatch. Wow! Wow, ce cremos! Acesta este și swatch-ul. Și acum vă voi arăta și rimelul. Nu am mai avut niciun rimel super shop până acum. Dar sper să mă împac bine cu acesta. Am auzit că sunt foarte, foarte bune. Așa. Și nu mai am, tocmai mi s-a terminat rimelul pe care îl aveam. Să vă arăt și periuța. Cam așa arată. Are perii foarte mici. Sper să mă împac bine cu el. Pe comandă mai am o mască de păr de la Avance Technique. Nu știu ce vă pot spune despre ea, este nouă în campanie. Voi întreba clienta și vă voi spune. Am mai dat comandă de două mostre de creme de la Oniu. Cele plus 45 mi se pare, sau cam așa. Da. Aceasta este de zi și aceasta este de noapte. Okay. Am comandat 3 cataloage din campania 3. Catalogul din campania 4 așa arată. Am mai comandat 6 mostre de parfum Cherish, acesta. Și am primit foarte multe flyere. Ce trebuie să spun? Ce tare. Așa arată unul. O să mă mai uit pe aici, pentru că nu știu, astea nu le-am dat comandă, au venit... Ce drăguț e ăsta. Iute, ce tare. Așa. O broșurică, ce drăguț. Asta nu știam că vine. Avem și o broșurică micuță, tot pentru clienți. Avem magazine pentru reprezentanți. Un pliant. Un flyer. Așa. Acesta este pentru noi lideri. Dacă trec în etapa următoare, la prima comandă dacă am o comandă de minim 120 de lei și înscriu, mi se pare că 5 reprezentanți, primesc acest parfum Today gratuit. În campania următoare voi primi geanta, dar momentan nu știu de ce nu scriu aici prețurile, nu știu. Mă rog, o să citesc pe aici. Voi primi această geantă și în următoarea campanie, a treia campanie, împreună cu așa, voi primi un bonus un discount de 100 de lei garantat și 6 produse în valoare de 160 de lei. Eu zic că este o ofertă destul de bună. Ce să vă mai zic? Aici mai am facturica și catalogul reprezentanților, ofertele reprezentanților și cam atât. Și cutia este goală. Puteți să-mi lăsați în comentarii. Vă voi răspunde la toate mesajele care
în care le voi primi. Vă pupăcesc și vă aștept la următorul clip. Pa, pa!